Imperativul și scopul întrupării. Atunci când vrei să treci dincolo de pruncul din iesle, să te întrebi ce rost a avut acel cuvântul, s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Poate că primul gând cu care ne-am obișnuit deja este să încercăm să alergăm spre cruce. Și crucea Domnului Iisus Hristos ar putea fi un răspuns. Fără ca El să ia trupul meu, trupul tău, El n-ar fi putut da bătăliile pe care noi, oamenii, am pierdut-o. De aceea El a trebuit să fie al doilea Adam, unul ca noi, unul ca tine, unul ca mine. Dar m-am întrebat de sărbătorile acestea, oare ar fi suficient să alerg doar până la cruce? Cu alte cuvinte, am epuizat scopul venirii Domnului Iisus Hristos, dacă mă opresc sub crucea Lui, sunt spălat de păcatele mele și reîmpăcat cu Dumnezeu într-un fel ca să trăiesc liniștit în viața aceasta pământească, fără povara păcatelor care mă apasă? Probabil că nu. Cu toate acestea, este vital să înțelegem importanța primei veniri a Domnului Iisus Hristos. În 1 Ioan, capitolul 4, Apostolul vine și le spune, preiubiților, să nu dați crezare oricărui duh, ci cercetați duhurile dacă sunt de la Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu să-L cunoașteți după aceasta. De ce? Pentru că în lume au ieșit mulți proroci mincinoși. Duhul lui Dumnezeu să-L cunoașteți după aceasta. Orice duh care propovăduiește că Iisus Hristos a venit în trup, este de la Dumnezeu. Orice duh care propovăduiește că Iisus Hristos a venit în trup este de la Dumnezeu. Și orice duh care nu propovăduiește pe Iisus nu este de la Dumnezeu, ci este duhul lui Anticrist, despre a cărui venire ați auzit. El chiar este în lume acum, spune Ioan cu 2000 de ani în urmă. Cu alte cuvinte, în textul acesta el vine să sublinieze importanța vitală a întrupării. Duhul lui Dumnezeu să-L cunoașteți după aceasta. Orice duh care propovăduiește că Iisus Hristos a venit în trup este de la Dumnezeu. Un prim aspect al întrupării Domnului Iisus, aș putea spune, într-adevăr, este crucea Lui. Pentru că El trebuia să devină ca mine ca să poată muri în locul meu. Și de aceea, de cele mai multe ori, legăm ieslea de crucea Domnului Iisus Hristos. Și ascultați ce spune Apostolul Pavel în Evrei, capitolul 2, versetele 14 la 18. Astfel, dar, deoarece copiii sunt părtași sângelui și cărnii, tot așa și El însuși a fost deopotrivă părtaș la ele, pentru ca prin moarte să nimicească pe cel ce are puterea morții, adică pe diavolul, și să izbăvească pe toți aceia care prin frica morții sunt supuși robiei toată viața lor. Căci negreșit, nu în ajutorul îngerilor vine El, ci în ajutorul seminței lui Avram. Prin urmare, a trebuit să se asemene fraților săi în toate lucrurile, ca să poată fi în ce privește legăturile cu Dumnezeu un mare preot milos, vrednic să facă ispășire pentru păcatele norodului. A trebuit să se asemene fraților săi în toate lucrurile, ca să poată fi atârnat pe lemnul crucii, în locul meu și în locul tău. Dar nu ca unul dintre noi, pământenii, ci ca întrupatul fiu al lui Dumnezeu, ca unul care, deși era ca mine, era totuși multe dincolo de mine. Un prim aspect al întrupării Domnului Iisus Hristos este într-adevăr, un prim scop al venirii Lui, este într-adevăr crucea Lui. Să poată fi în ce privește legăturile cu Dumnezeu, un mare preot milos vrednic să facă ispășire pentru păcatele norodului. Dar întrebarea mea este dacă am putea să ne oprim doar la cruce ca să justificăm întruparea Domnului Iisus Hristos, să ne bucurăm de ea. Ascultați ce spune același Pavel în Galateni, capitolul 4, începând cu versetul 4. Dar când a venit împlinirea vremii, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său născut din femeie, născut sub lege, ca să răscumpere pe cei ce erau sub lege sau sub acuzarea ei, ca să căpătăm înfierea.
Și pentru că sunteți fii, Dumnezeu ne-a trimis în inimă Duhul Fiului Său, care strigă, Ava, adică Tată. Așadar, nu mai ești rob, ci fiu. Dar care să fie implicația lucrului acestuia? Și dacă ești fiu, ești și moștenitor prin Dumnezeu. Sunt nu doar moștenitor al iertării, moștenitor al jertfei Domnului Iisus Hristos, al lucrării Lui desăvârșite, ca pământean, ci sunt moștenitor, dragii mei, a mult mai multe lucruri. În camera de sus, în mijlocul ucenicilor, a zis, tot ce are Tatăl este al meu. Tot ce are Tatăl este al meu. Dacă aș putea cumva să împart cu El ce are El, să fiu împreună moștenitor cu Hristos, nu e așa că perspectiva întrupării Lui se deschide la mult mai mult decât la iertarea păcatelor. Se deschide, dragii mei, la moștenirea slavei, a împărăției lui Dumnezeu. Moștenitori a ce? Moștenitori a ce? Dacă primul scop al întrupării este crucea, un ultim scop al întrupării este însuși tronul lui Dumnezeu. Însuși tronul lui Dumnezeu. Și atunci când mă opresc la Iesle și ați auzit cântările, da, cel din Iesle este împăratul. Este împăratul care a venit să-și împartă împărăția cu mine, să mă facă coregent cu el, să șed cu el pe scaunul lui de domnie, după cum și el a șezut pe scaunul de domnie al tatălui. M-aș întoarce un pas înapoi în curtea lui Pilat. Este târât în fața judecătorului și Pilat îl întreabă, te acuză că ești împăratul iudeilor. Deci, un împărat tot ești? Da, sunt, spune Hristos, dar împărăția mea nu-i din lumea aceasta. Dacă împărăția mea ar fi din lumea aceasta, slujitorii mei ar veni să nu fiu dat în mâinile tale. În rugăciunea lui de mare preot în Ioan, capitolul 17, versetul 24, el care știa pentru ce a venit pe pământ, pentru ce s-a întrupat, ascultați ce se roagă Tatălui. Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat tu. Acolo unde sunt eu. Dar dacă țineți minte cum și-a început rugăciunea, am sfârșit lucrarea pe care mi-ai dat-o să o fac. Acum, Tată, proslăvește-mă la tine cu slava pe care aveam la tine înainte de întemeierea lumii. Și, Tată, vreau ca acolo unde sunt eu să fie împreună cu mine și aceea pe care mi-ai dat ca să vadă slava mea. Ca să vadă slava mea și să știe că Tu m-ai iubit înainte de întemeierea lumii. Observați, Domnul Iisus Hristos vine de undeva și se întoarce undeva, unde s-a dus să ne pregătească tuturor un loc. Așadar, Iestlea nu pot lega doar de cruce, trebuie să trec dincolo de ea. Trebuie să trec dincolo de ea, la moștenirea care mă așteaptă, la împărăția pe care Dumnezeu mi-a pregătit-o ca să fiu coregent cu El, nu doar pe pământ, pentru că la creație Dumnezeu i-a spus lui Adam, creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l. Ne-a făcut administratori ai planetei, ne-a făcut coregenți cu El. Și El a gândit pentru noi mult mai mult decât atât, coregenți cu El în împărăția Lui. Pe scaunul de domnie al Fiului Său. Cel care a avut parte de o răpire, cum niciunul din noi n-am avut, strigă în 1 Corinteni, capitolul 2, versetul 9, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce-L iubesc. Să fie oare adevărat sau este doar fantezia unuia dintre apostoli? Ascultați ce scrie același apostol care a văzut toate aceste lucruri. A fost răpit până la al treilea cer. În Evrei, capitolul 2, versetele 5 la 11. În adevăr, nu unor îngeri a supus el lumea viitoare despre care vorbim. Nu unor îngeri a supus el lumea viitoare despre care vorbim. Ba încă cineva a spus undeva, mărturisirea aceasta, ce este omul? Ca să se aduce aminte de el și fiul omului ca să-l cercetez. L-ai făcut pentru puțină vreme mai pe jos de îngeri. L-ai încununat cu slavă și cu cinste. L-ai pus peste toate lucrările mâinilor tale, toate le-ai pus sub picioarele lui.
Și acestea sunt adevărate, dragii mei, sau ar fi trebuit să fie adevărate pentru planeta aceasta, pentru viața aceasta. Dar observați, pentru aici și acum, eu am fost făcut doar pentru puțină vreme. Cu alte cuvinte, moartea nu este stația terminus? Existența mea pământească nu este tot ce a gândit Dumnezeu, Creatorul, pentru mine? Dragii mei, și pentru planeta aceasta m-a făcut extrem de complicat și de complex. Și oamenii nu mai dau de capăt creației lui Dumnezeu, indiferent cât de mult forează sau indiferent cât de mult privesc în spațiul cosmic. Ne-a făcut pentru puțină vreme mai pe jos de îngeri, dar ai încununat cu slavă și cu cinste, ai pus toate lucrurile sub picioarele noastre, toate le-ai supus lui. În adevăr, dacă toate i-au fost supuse, înseamnă că nimic nu i-a lăsat nesupus, continuă textul. Totuși se oprește autorul și se uită la starea noastră căzută în păcat și spune, totuși, încă nu vedem că toate sunt supuse. Și dacă n-ar fi fost întruparea, viața, moartea și învierea Domnului Iisus Hristos, am fi rămas, dragii mei, la această afirmație care ne umple inima de deznădejde. Pentru că am făcut din pământul acesta un loc al groazei, al războiului, al omuciderii. Un loc în care călcăm unii pe alții în picioare și în loc să stăpânim planeta, dragii mei, am devenit robii a tot ce ne înconjoară. Dar ascultați versetul următor. Dar pe acela care a fost făcut pentru puțină vreme, mai pe jos de îngeri, adică pe Iisus, îl vedem încununat cu slavă și cu cinste din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca prin harul lui Dumnezeu El să guste moartea pentru toți. Și este important să leg ieslea de cruce, pentru că El acolo pe cruce a purtat păcatele mele, păcatele tale. El acolo pe cruce a fost mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Dar toate acestea s-au întâmplat din pricina unui plan pe care Creatorul l-a alcătuit în sine însuși înainte de întemeierea lumii. Se cuvenea în adevăr că acela pentru care și prin care sunt toate lucrurile și care voia să aducă mulți fii la slavă, să desăvârșească prin suferință pe căpetenia mântuirii lor. Căci cel ce sfințește și cei ce sunt sfințiți sunt dintr-unul. De aceea lui nu este rușine să ne numească frați. Prin iesle s-a înfrățit cu noi. Prin cruce ne-a răscumpărat pe noi. Prin înviere ne-a deschis ochii sufletului spre o altă realitate. Spre o realitate care trece dincolo de ceruri, dragii mei, dincolo de mormânt, dincolo de lumea aceasta materială. În 1 Ioan, Ioan se oprește să vorbească celor care păreau să se joace cu Crăciunul și colinzile, cu brazii, cu cozonacii, prăjiturile, cu colindul, cei care negau într-un fel întruparea Domnului Iisus Hristos și-au furat sărbătoarea. Câți dintre noi ne-am salutat cu sărbători fericite? Oare la câți ne-a venit în minte să spunem sărbătorit fericit? Dacă e ziua ta de naștere și noi uităm de tine, te super, nu-i așa? Dar dacă e ziua lui de naștere și noi uităm de el, trudă multă cu colins, cu braz, cu betele, cu împărături. Din octombrie începând, ei muzică și voie bună și Hristos. Preiubiții mei frați, să nu dați crezare oricărui duh. Duhul lui Dumnezeu să-l cunoașteți după aceasta. Oricine mărturisește că Iisus Hristos a venit în trup este de la Dumnezeu. Dar întrebarea mea este, oare când privesc la iesle, când cântăm colindul, când privim la pruncul care s-a născut, ni s-au deschis oare ochii sufletului să vedem dincolo? Chiar dincolo de cruce? Spre tronul lui Dumnezeu?
În 1 Petru, capitolul 1, versetul 3, Petru izbucnește într-o doxologie. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care prin îndurarea sa cea mare ne-a născut din nou, prin învierea lui Hristos din morți, la o nădejde vie, la o moștenire nestricăcioasă, neîntinată, care nu se poate veșteji, păstrată în ceruri pentru noi. Scopul întrupării a pornit din Iesle, a ajuns la cruce, dar a trecut mult dincolo de ea, spre tronul lui Dumnezeu. Scopul întrupării este ceea ce urmează după această puțină vreme. În adevăr, nu în orângerea supus e lumea viitoare despre care vorbim. Știți cât e viața asta puțină vreme? Cât un lat de palmă, cât un arbor care se ridică și piere, cât o floare care înflorește dimineața, seara se usucă, este tăiat afară și aruncată în foc. Puțină vreme. Dar dacă nu în orângerea supus e lumea viitoare, atunci, dragii mei, puțină vreme se termină pe tronul lui Dumnezeu. Și ascultați ce scrie Domnul Iisus bisericii din Laodiceea: celui ce va birui, îi voi da să șade cu mine pe scaunul meu de domnie, după cum și eu am biruit și am șezut cu tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Celui ce va birui, voi da să șade meu, să șade cu mine pe scaunul meu de domnie. Știți ce înseamnă asta? Domnul Iisus a spus ucenicilor săi: tot ce are tatăl este al meu. Pentru că la început era cuvântul, cuvântul era cu Dumnezeu, cuvântul era Dumnezeu, El era la început cu Dumnezeu și toate lucrurile au fost făcute prin El și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Și El este moștenitorul tuturor acestor lucruri și este dispus să le împartă cu tine și cu mine, dacă vei fi printre biruitori. Și a birui înseamnă să nu te oprești la iesle, ci să-ți continui călătoria ca să poți îngenunchea sub cruce. Și când te vei ridica de acolo cu poverile descărcate din spinarea ta, ca pelerinul, îți vei ridica ochii spre noul Ierusalim, spre cetatea cerească în care vei putea stăpâni împreună cu Domnul Iisus Hristos. Dar dați-mi voie să închei cu o întrebare, știind că urmează o noapte și colindul. Care sunt implicațiile întrupării? Aș vrea să repet textul. Nu în orângerea supus e lumea viitoare, da? Dar cui? Mie? Dar cine sunt eu? L-ai făcut pentru puțină vreme, mai pe jos de îngeri. Dacă am fost făcut pentru puțină vreme, mai pe jos de îngeri, și această puțină vreme este viața mea, de la iesle până la cruce, adică de la naștere până la moarte, întrebarea mea este: nu cumva înțelegerea acestor lucruri ar trebui să redefinească scopul trăirii mele pe pământ? Oare de ce m-a făcut Dumnezeu pentru puțină vreme mai pe jos de îngeri, când din start El m-a creat la altceva și pentru altceva? Care-i rostul vieții? Care-i rostul acestei alergări? Să am o brumă de plăcere? Să adun o brumă de deșertăciune și goană după vânt? Și când se apropie moartea, să văd cum îmi cad printre degete toate, indiferent dacă aș fi cucerit toată lumea? Care-i rostul vieții? Domnul Iisus Hristos a spus o pildă cândva ucenicilor săi. Un împărat și-a chemat robii și le-a împărțit averea lui. Unul i-a dat 5 talanți, altuia i-a dat 2, altuia 1. Și-a plecat într-o țară depărtată. Și robii știau ce au de făcut. În puțină vreme, până la revenirea Domnului Iisus Hristos sau revenirea împăratului, ei trebuiau să pună în negoț averea împăratului. Și vreau să vă spun că nu este unul dintre noi care să nu fi primit din partea împăratului o investiție. Toți am primit un trup care în sine este o minune. Vorbiți cu medicii, dragii mei, și ei vă vor vorbi despre minunea aceasta. Și toți am primit viață în trupul acesta. Toți. Ăsta este numitorul comun al tuturor. Pe lângă asta s-ar putea să ai 5-10 daruri.
Dar întrebarea mea este, ce fac cu viața mea? Așa cum am cântat, împăratul va reveni și va cere socoteală fiecăruia dintre noi pentru ce am făcut cu investiția lui. Pentru ce am făcut cu investiția lui. Dacă este adevărat că nu în orângere a supus e lumea viitoare despre care vorbim, și dacă este adevărat că m-a făcut Dumnezeu pentru puțină vreme mai pe jos de îngeri și l-a trimis pe Fiul Său, care a trăit puțină vreme printre noi și în urma acestei trăiri, moartea nu l-a putut ține și a înviat a treia zi din morți și s-a înălțat la cer, dragii mei, 40 de zile mai târziu și domnește și mijlocește pentru noi și așteaptă revenirea Lui. Marea întrebare în fața Iesle este cum și ce voi scrie pe pagina albă a vieții mele. Scriptura spune că oamenii vor da socoteală de orice cuvânt nefolositor. Cu alte cuvinte, o iotă, o frântură de slovă din ce am scris pe pagina aceea albă, o aveți în spatele dumneavoastră, nu va fi trecut cu vederea. Și singura întrebare care mi se va pune este, ce ai făcut cu ce ți-am dat? Cu trupul și viața ta din el. Cum ți-ai trăit viața? Cum ți-ai trăit alergarea? O, dacă aș putea de Crăciunul acesta să încep să am o altă percepție asupra acestei puține vreme. Iar am fost tânăr, azi sunt bătrân. Viața a trecut. Și vine judecata. Eclesiastul ne spune că atunci când se rupe funia de argint și a tuturor se va rupe. Cu două zile mai devreme am primit un telefon și cineva din Austria zice, nu te rogi pentru mama mea. Eram lângă Nora, pus pe video, era o femeie trecută de 90 de ani, cu capul pe pernă și am rostit o rugăciune. Și am zis, Doamne, ca Domnul Iisus, care pe cruce a zis, ai sprăvit, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Cred că n-a trecut o jumătate de oră și am primit un telefon și zice, mama a plecat. Funia de argint s-a rupt. Duhul s-a dus la Dumnezeu care l-a dat. Țărâna se va întoarce în pământ de unde a fost luată. Dar între Iesle și cruce, între naștere și moarte, e această puțină vreme cu care trebuie să faci ceva. Pentru că vom da socoteală de orice cuvânt nefolositor pe care îl vom fi rostit. Ca răspuns la pilda talanților, Pavel în Coloseni, capitolul 3, versetele 23 la 25 ne spune, orice faceți, orice faceți, să faceți ca pentru Domnul, nu ca pentru oameni. Ca unii care știți că veți primi de la Domnul răsplata moștenirii voastre, voi slujiți Domnului Hristos. Ăsta este rostul acestui interval de timp pe care Scriptura îl numește puțină vreme. Dacă realmente crezi că există ceva după ea. Și Domnul Iisus Hristos este dovada faptului că această puțină vreme este în așteptarea unei alte vremi. Nu unor îngeri a supus El lumea viitoare despre care vorbim. Amin.